Hei, salutare tuturor, numele meu este Nur și astăzi jucăm cu George din nou un nou episod din Minecraft. Acum suntem în concurs de supraviețuire. Ce faci, bă? Hai, bă, hai, bă, că nu pot să... Nu-mi dă voie. Dar nu-mi dă voie să pun tren. Asta. Stai, că vin într-un mașină de ta. Dacă sunt că nu-mi dă voie... Uite aici asta. Ce? Ce? Uite aici. M-am apăsat, na. De ce faci? O să trenul lumea. Hai că vin acum. Stai măcar până aici. Vine încoa. Stai aici cu mine. Hai că vin acum. Te să stai acolo. Dacă spun că nu-mi dă. Hai că vin acum. A, tu ai pus tren, tu ai pus șinea de tren? Nu, e la tine. Hai, vine încoa. Sui. Hai, te-ai pus balconul. Nu-mi dă voie, bă, să urc. Da. Uite. Vezi, și ăla nu-mi dă voie să urc. Stai, intru și ies din nou. Era bine. Bă, da, știi nume ceea care am creat noi doi? Bă, de unde ești? Stai, acum trebuie să intru. Bă, am găsit un Herobian. Unde ești? Mă conectez acum. Da. Hai, te conectez. Stai, nu vezi că mergi greu? Hai, că spune. Hai. O, acum merge mai bine. Bă, iarăși nu-mi dă voie. Mai fețel. Omoară câinele aia care vine. Dă-i, ce faci? Te-ai și lângă tine, dă-i. Deci nu i-am dat. Gata. Nu-i fost, Anton. Hai, pune-mi o șină de tren. O șină de asta, pune mâna de asta. Hai, sui. Hai, sui. Acum. Hai. Cu arcul? Stai! Gata. Da. Da, fraier este. Aha! Bă, iarăși am câștigat. Hai din nou. Vine cu Bă, acea... Ah, canton. Bă, da... Da. Bă. Bă, nu mai trag eu. Bă, hai că crezi eu în lume. Mergi. Bă, eu pe lumea ta nu pot. Eu pe lumea ta nu pot. Fac nica, nu mă. Băi, intrăm pe lumea mea așa că... Nu, pun. Vină cu În sfârșit. Nu știi tu uși. S-a dus câinii motăi. Hai. 1, 2, 3, 5. O, mâncat, să-ți dă toate, unde dai? Vine aici. Nu vezi că nu-mi dă voie cu arcul să dau? Bă, dai, cu ce mă nimerești tu? A, da, eu dădeam în tine asta. Dar în tine ave. Dai, dai. Și acum mai dau? A, uite. Da, mă, dai. A, acum îmi dă voie, nu știu. Dai. Nu știu, până acum nu știu. Hai, vine și tu. Dă-le una. Că să luăm. Hai, sui. Gata? Ce faci? Dar tu nu mai știi să controlezi?
Uite aici. Vine încoa. Băi, bulă. Vine încoa. Stai acolo. Stai să pus. Gata? Da. Gata, stai. Hai, hai, lasă să fac. Hai. Stai. Stai. Nu scânde, oi. Gata? Hai, start. Rezultatul s-a plecat. Ai mâncat să te-am luat. Hai, asta... Nu. Hai, mai continuăm cu filmarea. Era unde... Da. Te-am pus. Da, tu mă nimerești. Bă, dar ce să dai, nu vă poate. Hai, Cacus. Nu, mai ești. Bă, vin cu atât pe mine. Bă, de ce m-am venit? Du-te acolo. Hai, bă. Asta a fost tot pentru azi. Hai să nu pot să facem. A, mai vrei să filmăm? Da, Hai, mai nu. Pentru dragul. Ce faci așa, mă? du-te dincolo. Ce faci? Mai ești una, bă, dar ești o tare. Oh! Du-te dincolo. Fiecare cu a lui. Du-te. Nu te arătat. Bă, dar ce scriești, nu vă. Deci te-am luat direct în tâmplă. Ok, nu pot să spun. Ce faci, te dai mai pe lângă? Dacă săgeți ai pe aici, ora să tunec afară. Eu îmi pun un pat așa de când mi somn. Bă, dar nu pui bani. Nu se vede. Bine, nu sapă groapă. Pe lângă știți de aia, e? Hai, nu ca. Azi când sunt două. Nu Bă, dar tu când ne crezi este? hai să joc. Deci e foarte greu să câtești. Te închide bine. Așa tu mă găsesc. Aaaa. Bă, ce l-am luat tu când Eu l-am luat. eu l-am luat. Și eu l-am luat. Aleu, mamă, te-am închis din noi. Da, băi. Război cu câini. Eu mor cu sabia, gata. Eu mor. Facea unul. Mă o să se chitesc. Vine încoa. Stai. Hai să punem câine. Discount. Ai, bă, cine era? Da, a fost zice că e așa. Da, ne era discount până acum. Cât mă durează să vă zic? Ah, uite, mi-a iau videoclipul. Hai, vine încoa. Cu un câine. Și pe ei? Cu un câine. Nu. Ăsta chit. Hai, vine încoa. Băi, mamă. Dai de câine. Ia. Eu mă fac război cu ei. Nu. Eu m-am cât am omorât. Bă, dar stai pe noi. Stai puțin. Ok.
nene. Vai, mamă. E blocat câinele, să ia-te, Anton. Vei, mișcă leac. Hai, Stau să-ți ia, da? Anton, fii atent. Băi, hai, ai intrat tu? Hai, creați tu o lume. hai, intră pe lume, ce e care tu mai. E Robin? Da. Tot pe asta, mai vor. Aia care am făcut noi ca să-mi copacă. Aia care te sunt toate. Asta. Nu. Eu știu e lumea care am creat noi. Am căsătorit și popule. Hai. Hai, intră leac, fie. Da, nu vreau. Băi, ne s-a stricat și biserica care am creat-o. Eu am creat. Nu, am creat și o biserică. Am făcut bisericos. Ce te super, Anton? Hai. Băi, eu ridic eu. Avem. Faci, te-o lua, mâncați așa. Ui, eu jur de partea cealaltă. Amuzant. Ia să vezi și tragă lui ăsta lui Ion în cap. Ui. A intrat tu și de asta. Care m-a luat? Este lecul. Da, l-am văzut. Ce face? Câte viață ai? Toate. Ura, nu da. Mai mult. Ia să face harmuri. Eu dorm. Culcă-te, oi. Ești prost. Uite, ești prost. Eu am arăt zombie nu-i vina mea. Eu dorm. Ori și mai cer niște băieți să stai de fază. Dar nu să-ți faci. Oi, odihna e mai bună decât să nu dorm. Odihna e mai bună decât să nu dorm toată ziua. Măcar... Dacă doar știi când îți crești viața? Știu, deși nu dorm. Nu vreau. O să vezi că eu de mâine Nu dimineață... mă atrag în câine. A? Că tu domini la el. Dorm, nu dorm, nu. Ce te-ai